open. Deci nu trebuie să mișc cu nasul, doar rămâne la nas. Aoleu! Nu pica, nu pica. Dă pagina așa, bravo. Așa, vezi? A picat în cap. Matei, Matei, Matei! Ia-te! Mai citim? Stai așa, nu mânca ăla. Nu mânca această spaghetă. Stai. Ia uite. De asta nu merge. Ce mă mănâncă nasul, vai. Așa? Așa? Aici mă mănâncă rău, vai. Gata? Lasă, domne, asta, lasă puțin. Ce mi-e așa amuzat? Te filmează cineva? Nu.